Așa. Deci Luiza Măciucă, care are 100.000 de followers. Sunt Luiza, fotograf și fac poze celor aproximativ 1,5 milion de femei singure, divorțate sau văduve din România. Olga, fermier din Viscri. Olga, Cine fermier vine din la Viscri? muncă alături de mine? Plătesc generos. Mesaj trimis de Olga, un producător local din Viscri. Este absolut evident că această generoasă doamnă cu forme voluptoase este o creație a ei. Îți dai seama din prima de treaba asta și vedem că are 802 like-uri și inimioare, 257 de comentarii. Ce mi se pare, ce mie e partea tristă, este câți bărbați vin la pozele astea să le invite pe doamne la cafeluță sau nu știu ce. Dacă îi dai mai mult de 200 de caractere, deja l-ai rupt. Obosește. Și atunci ai nevoie de o poveste inspirator de proști, exact ce ziceam.